Mamă. Ce s-a întâmplat? Am dat eu OTP. Hai, salut, bine v-am regăsit în un clip. Merge și mergea să Chicăru, sunt parcul ăsta minunat Carol. După mergem în tineretului. Hai. Ia. E ud pe afară, e cam urât. Mamă. Mamă, cine aș pe cărțile astea? Mamă. Cât am alergat acolo. Am de automată, da? Vai de capul meu. Nu sunt stare de nimic. O să încerc și eu. Man, dar nu știu să ridic, bă, băiatule, bă, nimic. Poate mă strupesc chiar. Ha? Cum mai trebuie să mă duc? Să încep de aici, așa? De acolo și după ce? Aaaa. Dacă mă duc prea sus, alunec. Dacă mă duc prea jos, alunec. Auzi, dracu, să utăm. Ha? La tine trebuie să meargă mai greu pe dare. Da, cum să la un pinion mai mic? Ia. Mamă! Doamne ferește!
Bă, e camera pornită? Să-ți arăt cum, e camera pornită? Mă, să arăt cum am dus. Hai de capul meu. Da, de doar acum. Oh! O lipire de final. Lipire după ce a dat OTB. Ia să vedem. Și pe spate. Și ambele. Pus! E ca nouă. Și acum, așa e GoPro. Sare perfect. S-a executat un OTB? Domnule, Și prins. domnule, veniți încoace să vedem situația dumneavoastră. Are Da. dau mai bine ca tine. Pe față? Suntem cam zgâriați aici. Ai, pula mea. Domnule, cum v-ați avariat în halul ăsta, domnule? Ce aveți de spus? Ce să spun? Deci am vrut să facă stânga, dar vira dreapta. Și a intrat cu capul direct în stâng. Ioi, stai așa. Ioi, Acesta este făptașul. ioi. Bă, cade pula mea asta pe coi. Ioi, ioi, a căzut. Ioi, a căzut. E perfect, e ca... Bă, trebuie să vă arătăm ceva foarte frumos. Ce s-a întâmplat? Am dat eu OTB și am prins pe cameră. Da, am dat OTB la bani. Da, dai te Am pune filmat. casca. Ia uite la GoPro, mâncață-și. Și uite de cască. Vladuț! Vladuț! Chiar. Vladuț! Vladuț, îi trag o prosta. Ia uite, boss. OTB. Vezi că filmezi? Am dat, știu că filmez. La bani acolo, stai să că am prins pe filmare. Da. Bă, cred că pot să duc. Vezi că încă mai filmezi.